Salutare, dragi prieteni, și bine ați revenit la videoblogul meu bursier, unde vă povestesc despre deciziile mele financiare ce au ca scop crearea unui venit pasiv cu care să ating independența financiară. În luna iulie, piețele bursiere din întreaga lume au fost în scădere bruscă, afectate de îngrijorarea investitorilor privind criza aprovizionării cu energie electrică, de creșterea numărului de cazuri de COVID-19 în întreaga lume și de descoperirea unei noi variante a virusului, și totodată de temerea începerii unei crize economice, teamă ce s-a materializat în data de 28 iulie, când au fost publicate datele preliminare referitoare la indicele prețurilor de consum din America, care a fost negativ pentru a doua oară la rând și astfel a marcat începutul recesiunii în America. Luna aceasta am achiziționat acțiuni la două companii pe care le dețineam deja în portofoliul meu de investiții, și anume 300 de acțiuni la compania TerraPlast la prețul de 210 lei și 22 de bani și un comision total de 2 lei și 2 bani. Grupul TerraPlast a primit acordul de finanțare prin schema ajutorului de stat pentru o investiție de 11,2 milioane de euro într-o unitate de producție de folii streci. Construcția noii fabrici va începe în acest an în parcul industrial din Sărățel. Facilitatea va avea două linii de producție pentru folii din polietilenă de uz industrial, ceea ce reprezintă o capacitate totală de producție de peste 14.000 de tone anual. Echipamentele sunt de ultimă generație, cu un grad ridicat de robotizare și automatizare a fluxului de producție. La maturitate, investiția va genera o cifră de afaceri de 28 de milioane de euro și o EBITDA de 4 milioane de euro, corespondență unei marje de 14%, similare cu cea a altor segmente din cadrul grupului TerraPlast. Mecanismul de stimulare a investițiilor cu impact major în economie prevede un sprijin al statului român de 50% din totalul cheltuielilor eligibile ale proiectului. Prin această facilitate, beneficiarul se angajează ca în termen de 5 ani de la finalizarea investiției să contribuie la bugetul general consolidat cu o sumă cel puțin egală cu cea a ajutorului de stat primit. În ultimii 3 ani, grupul TerraPlast a derulat investiții în valoare de 44,4 milioane de euro cofinanțate prin această schemă de ajutor de stat. Piața de folii streci din România este estimată la circa 30.000 de tone pe an, iar capacitatea de producție ce va fi dezvoltată de TerraPlast va modifica radical oferta internă prin reducerea necesarului din import. Grupul are ca și obiectiv atingerea unei cote de piață de aproximativ 45% din piața foliilor streci până la finalul anului 2025 prin dezvoltarea de capacități proprii. Vă reamintesc că grupul TerraPlast este compus din companiile TerraPlast, TerraGlass, TerraPlast Recycling, TerraBiopack și Somplast, iar acțiunile companiei sunt incluse în indicii de referință BET al Bursei de Valori București și din septembrie 2021 în indicii Small Cap și Global All Cap al FTSE Russell. Grupul a operaționalizat fabrica de ambalaje biodegradabile în urma unei investiții de 12 milioane de euro, iar în primele 3 luni ale acestui an, grupul TerraPlast a raportat o creștere a cifrei de afaceri cu 58% până la 170,5 milioane de lei. Cea de-a doua companie la care am achiziționat acțiuni în luna iulie este compania BioPharm, la care am achiziționat 360 de acțiuni la prețul de 216 lei și 59 de bani și un comision total de 2 lei și 3 bani. BioPharm este unul dintre cei mai importanți producători de medicamente din România și recent au raportat o creștere semnificativă a profitului în primul semestru al anului, comparativ cu aceeași perioadă a anului 2021, astfel că cifra de afaceri este în creștere cu 17% și profitul net realizat de 43,6 milioane de lei este și el în creștere cu 20%. Pe termen lung, BioPharm își propune să lărgească portofoliul curent de produse prin dezvoltarea și fabricarea la standarde înalte de calitatea unor produse inovatoare, contribuind astfel la evoluția industriei farmaceutice din România. În luna iulie am încasat dividende totale nete în valoare de 87 de lei și 98 de bani de la 3 companii din portofoliul meu de active de la Bursa de Valori București, respectiv de la companiile Romgaz, Transgaz și TerraPlast. Vă mulțumesc pentru că mi-ați fost alături și de această dată și sper că găsiți valoare în aceste informații. Vă rog să-mi lăsați părerile și întrebările dumneavoastră în comentarii, iar până data viitoare vă urez numai bine și spor la investiții.